Salut Ștefan, salut Petre. 2, 5. Petre! Salut Chelu. Umbladoane. Nume. Paraziții. Freaca. Ombladon. Prenume. Ion. Chelu. Freaca la disc. Poreca. And the show begins right now, motherfuckers! Avem un mesaj pentru Europa. Hai o mână sus. Mesaj pentru Europa. Nu suntem fiori, nu suntem corduri, facem eforturi să ne elevăm. Și nu cântăm pe străzi în Viena la acordeon. Noi nu cercim cu handicapul la vedere să facem avere. Și nu ghicim viitorul în palmă, în dughene mizere. Noi nu bătăm sus înflorate și nu furăm din buzunare. Noi migrăm în sedia cu 7 copii. Să ne dați ajutoare, dați vina pe noi. Din Berlin în Pamplona, de țare. Vom mânca mea. Mânca mea salut, o să găsiți în român în rulote la Roma. Noi învățăm în săl de clasă de la 6-7 ani. 6-7 ore pe zi, fără căldură, mâncare și bani. Avem părinți săraci acasă și un lucru e sigur. Ni se cultivă dorința de a reuși viață de unul singur. Ne confruntăm. Cine scrie versurile pieselor? Chelu și Umbladon. Ce este CNA-ul? O asociație non-profit de enervare și exterminare a talentelor reale. Nu știu, nu-i găsesc rostul, nu știu ce. Nu mai știu. De asta, un fel de RATB. Ce melodii va interzis CNA-ul? La toate au avut de comentat câte ceva, nu neapărat le intervii. Romania being a country that should have learned from the past. Exprimarea liberă câștigată în Revoluție. Dreptul nostru fie garantat de Constituție. Instituțiile brulează undele. România intră în Europa doar cu numele. Promisiuni, minciuni, omisiuni, sancțiuni, treziuni, sancțiuni. Tot mai la români noi nu dăm bani la buget să ne cenzurați. Jurnaliștii sunt bătuți, bruscați, amenințați. Țara asta începe să-mi provoace silă. Copii, părinții voștri doar își plâng de milă. Politizând cultura, arătați lumii marile slăbiciuni ale națiunii. Exact ca Inchiziția ați închis OTV, urmează Atomic, MTV, Prima sau ProTV. Asta nu e o politică, e direct teroare. Oare emigrând în masă găsim o rezolvare? Jos cenzura! Muzica e prima voce, jos cenzura! De oare cineva? Jos cenzura! Ne știm bine drepturile. Jos cenzura! Acțiunile voastre ne alimentează ura. Muzica e prima voce. Jos cenzura! Ne aude oare cineva? Jos cenzura! Ne știm bine drepturile. Jos cenzura! Acțiunile voastre ne alimentează Realizați ura. scurt pe următorii. Nicolae Ceaușescu. Iliescu. Un șmecher care a trecut în neființă. Horia Moacă Muculescu. Decedat. Ce e asta? Ralu Filip. Poți fi un simplu semn? Nu e la care stă pe lângă noi, nu? Un nimeni cu funcție. Marius Moga. Ce faci, prietene? Un mare compozitor. E încă în viață? Nicolae Vodcărăiu. Bem ceva? Dați-i paharul, unde-i paharul? Nu știu, a stat ascuns câțiva ani. Traian Băsescu. Mi-am deschis frizeria. E și ăsta un comentariu? Un crocodil bătrân. Și Mitică Dragomir. N-am auzit. Ce-i centimetru în gură? E replica de-a lui. Nu știu. Să mor, nu știu. Ați emigrat din România? Nu acum. Numai marțea și joia. Momentan nu. Dacă da, unde? Departe. Kenya. Să dau bani falși de pomană, să fac trafic legal când stați geană. Vreau să fac politică, mă cheamă datoria. Sloganul meu electoral e Fuck you România. În aceste vremuri tulburi, ridic mâinile în cluburi și în colțuri de blocuri, unde o ardem toți în focuri. Înnebunește primăria, poliția, președinția, cum tot mai mulți strigă Fuck you România. O să o luăm la MUIE, în UE, repede. Deci cum să ne PSD, văd popi, hoți, beți, morți, nu poate să se abțină, trag de buci pușcoaice, în timp ce se închină, privesc cu lupa, cum îmi sare în brațe supa, când se aud manele de la țăranul de deasupra. N-am dat jos după steag stema, să fim conduși de minți iluminate cu la Calmează. Comparații cu un animal pe Andreea Bănică. Maimuțe, babuin. Maimuță. Un animal murdar. Sconks. Anda Adam. Tot maimuță, dar model nu știu de care. Un babuin, dar mai drăguț un pic, cu silicoane pe asta. Pavian. Costioniță. Bou. Să nu-l jignesc, nu? Cap de vacă. Bou. Fuego. E o vacă. Mai, că e mai tandru așa, nu știu. Un hipopotam uscat. Nu știu, găină. Pepe. Trebuie să fie un animal negru, nu? Semi...
Taur, nu știu. Viezure. Adi Minune. Micul Muc. Că chiar nu vreau să mă gândesc la el. Andreea Bălan. Nu știu, toate nu știu, maimuțe sunt toți. Delfin. About shit. What I think, and I judge and I opinionate by the energy and the energy that Parasiti got with the audience or in videos is no different from the American shit. So did you like it? Yeah, it's dope. It's hot. Them niggas was rocking on stage. Publicul și fanii, dar de fapt iubiți doar playback-ul și banii. Și când faceți playback e mare risc. Cum vă faceți de căcat prin concerte când vă sare discul? Banii zboară în orice direcție. Tu te închini la suta de mii cu două mâini. Producătorul tău spune nu cânta, dezbracă-te. Pentru box office faci bot în office. Interzis minorilor să vadă cum apare pe TV un nou pretext de labă. Ai ochii ca cafeaua, dar te freci în cur ca Nesu. Vezi tu? Life nu poate trăi sud-estul, nici restul. Se trage de la prefix. Cei mai tari în playback sunt Zoofilix. Te-am pierdut, știi ce ai de făcut? Una mică, fără lovele la scurt. Nu e ție și celor care te ascultă. Playback poate să facă și o surtă bună. Să fac politică, mă cheamă Natolia. Ne bucurăm că îl primim de la Vița de Vie, prietenii noștri de foarte mulți ani, cu care am cântat în multe concerte. Să știți că suntem emoționați. E un premiu pe care ni l-am dorit foarte mult și ne-a sărit inima din piept când am auzit că l-am câștigat, nu? A fost un spectacol minunat. Sau este un spectacol minunat? Nu știu, mă înșel. Așa, în care s-a făcut playback. Încă o treabă. Neamțul ăla de mai devreme vine și ne dă la... Vine face playback aici. E urât. Ok. Vin din Europa și să vreau pișe să pe vedem noi. ce aveți pentru toate trupele care nu și-au deschis microfoanele în seara asta. Încă n-aud. Vreau să aud! Încă o dată! Își merită soarta. Bun. Și acum vreau să vă fluierați singuri toți cei care i-ați aplaudat pe cei care nu și-au deschis microfoanele. Mulțumim pentru premiu celor care vin la concerte. Avem puterea de a trece peste tot răul ce se petrece. Nimeni nu ne înțelege, cam toată lumea ar vrea să nege. 9 din 10 copii, 9 din 10 femei, 9 din 10 bărbați, 9 din 10 români fură de foame. În alimentare scântărești mâncarea sute de grame. Ajungi să-ți dai părinții pe lovele și asta doare. Prea mulți copii care se bucură la doar 2 bomboane. Prea multe garsoniere care locuiesc 4 persoane. Prea mulți oameni cu carte controboi în tomberoane. Prea multe femei care au ajuns curve din mame. Prea multe pușoaice care devin panorame. Sătule de certurile de acasă și situații materiale. Mult prea mulți oameni care trăiesc în canale, condiții de viață mizere, pari reale, bătrâni care se stingă în pastile în spitale, copii care cerșesc desculți, toate sunt drame. Totul pare mare atunci când ești mic, nu-i nimic. Totul pare de neatins. Nu te lăsa învins, vorbesc de pace și arată armele. Cum pula mea când toți trebuia să fim egal din naștere. Totul pare mare atunci când ești mic, nu-i nimic. Totul pare de neatins. Nu te lăsa învins, pace și arată armele. Dacă toți trebuia să fie egal din naștere. Ai grijă de viață. Vrei să vorbești cu mine? E visul tău? Dă mână că mi se scoală Ok. Visul tău? Dă mână că mi se scoală Ok. Păi atunci, da, ce să zic, vreau să te felicit și să-ți urez succes. Pentru că ești dezvolt și până la urmă nu ți-ai pus niciun fel de artificiu. Ești tu asta. Autodistrugere, mă apropii, te apropii mult prea repede. Am făcut mereu doar după capul meu și mi-e frică de ziua în care n-am să mai fiu eu. O, tu, dulce autodistrugere, mă apropii, te apropii mult prea repede. Am făcut mereu doar după capul meu și mi-e frică de ziua în care n-am să mai fiu eu.
E la îndemână să ceri, să vrei, să plece din stele. Dați-mi 2 mâini, vă rog, să-mi bag pula în ele. Orice tâmpit sinistru poate ajunge ministru. Există riscul să mori deziluzionat ca umoristul. Am pus atâta oră în versuri, acum torn venin. Sunt un pesimist convins, vreau să te deprim.